Foarte multă lume mă întreabă ce variante pentru securitate sunt la o autorulotă. Circulăm cu toții, știm că se întâmplă tot felul de nebunii, foarte mulți infractori peste tot și în multe situații intră peste tine în rulotă cu scopul jafului și trebuie să fim precauți și să ne luăm unele măsuri de prevenire ca să evităm aceste situații. Eu vă voi arăta pe o autorulotă cam ce sisteme se pot monta. Acestea sunt niște sisteme basic, se pot monta tot felul de nebunii pe autorulotă, inclusiv alarme care costă 8, 9, 10.000 de lei. Dar acum vă voi arăta chestiile de bază pe care oricine poate să și le implementeze. Haideți să vedem despre ce este vorba. În primul rând discutăm de două sisteme principale de închizători de securitate, cele pentru cabină și cele pentru zona de rulotă. Cele pentru zona de rulotă vin de obicei un set. Aici avem niște închizători de la Thule. Ce fac aceste închizători? Ele funcționează, toate cele trei funcționează cu aceeași cheie. Și practic, în momentul în care vreau să blochez ușa, trag închizătoarea, apăs butonul, nu mai pot să o deschid decât cu cheia. În acest fel, unui hoț este mult mai greu să deschidă ușa garajului. La fel avem și pe partea aceasta. Haideți să o deschidem și să vă arăt și cum este fixată. Puteți să vedeți aici, ea se prinde pe rama de aluminiu a ușii garajului și practic cu niște holțuruburi destul de groase și în momentul în care am închis-o, nu mai permite ușii să fie deschisă. În felul acesta poate să întârzie viteza cu care un hoț deschide garajul și el, văzând că are mai mult de lucru, poate să renunțe la a vă sparge rulota. Eu am montat acest sistem și la ușa de la intrare. La fel, când este blocat, nu mai poate fi deschisă ușa. Inconvenientul este că nu poți să blochezi ușa prin interior. Și atunci ce fac eu? Am blocat ușa frumos și intru prin cabină, pentru că la cabină am un sistem care poate fi blocat prin interior. Hai să vedem și la cabină cum stă treaba. De ce ai avea nevoie de un sistem de genul acesta la cabină? Pentru că o ușă de cabină de Fiat Ducato și Ford Transit este relativ ușor de spart. Hoții vin și dau o gaură undeva aici, cu un burghiu de foarte mici dimensiuni și accesează mecanismul de deblocare. El este foarte, foarte ușor și foarte rapid pot să deschidă o ușă de genul acesta. Dar eu am montat aici un sistem de blocare prin interior de la Thule. Practic și aici și la cealaltă ușă de la șofer am câte un device de genul ăsta care funcționează la fel cu aceeași cheie. Și vă voi exemplifica ce face mai exact. Să zicem că mi-am blocat ușa de la intrare în rulotă prin exterior, am intrat prin cabină și acest dispozitiv îl pun așa. Practic, el îmi ține ușa fixă prin blocarea cu acest levier care îl întorc așa spre stâlp și ușa nu mai poate fi deschisă. Dacă infractorul nostru vrea să intre peste noi în autorulotă prin metoda găuririi ușii și a acționării mecanismului de deblocare, oricum nu poate să deschidă ușa. Chiar dacă el îmi anihilează sistemul de închidere al cabinei, sistemul din dotarea vehiculului, eu având aceste închizători, el nu poate să intre peste mine. Și aceste închizători sunt cu cheie, pot să blochez butonul, astfel încât chiar dacă mi-ar sparge geamul, nu ar putea să deblocheze. Niciun sistem de securitate nu este perfect. Adică cu toate sistemele de pe lume, un infractor va putea să intre în autorulotă, dar ideea este de a avea cât mai multe dispozitive care să îl întârzie. În acest fel putem să descurajăm și astfel să fim lăsați în pace, pentru că ar fi prea mult de muncă pentru respectivul infractor să intre la noi în rulotă. Una dintre metodele consacrate ale infractorilor în Europa este aceea a folosirii gazelor narcotice.
Practic ei încearcă, te gazează, astfel încât tu să fii efectiv adormit, să nu poți să reacționezi și intră peste tine, să-ți cotrobăie prin lucruri, să-ți ia ce găsesc. Având aceste sisteme, nu poți să intre chiar dacă te-au gazat, îți revii a doua zi și asta este. Mai mult decât atât, poți să-ți montezi un senzor de gaze narcotice, pe care iarăși eu îl recomand cu căldură. De exemplu, aici am un senzor de gaze narcotice de la CBE. În momentul în care l-am armat, el se activează și dacă detectează orice gaz care depășește o anumită concentrație, începe să piuie. El este foarte sensibil și pragul lui de alertă este mult sub pragul peste care concentrația de gaz narcotic devine periculoasă pentru om. Adică, cu alte cuvinte, ne alertează înainte să fim amețiți de gazul respectiv. Acest senzor de gaze narcotice este atât de sensibil încât dacă cineva se dă cu parfum în autorulotă, imediat începe să piuie, pentru că simte parfumul respectiv ca pe un gaz narcotic. De aceea, pentru costul lor, care este de câteva sute de lei, eu zic că merită să vă puneți așa ceva. Am dormit de multe ori cu autorulota în diverse parcări și diverse locuri off-camping prin Europa. N-am avut niciodată probleme, dar nu a fost zi sau, mă rog, seară în care să nu activez toate închizătorile și senzorul de gaze narcotice și așa mai departe, pentru că paza bună trece prin meci de-a rea.